Cătălin. Toate respectele mele, domnul Stroie. Merge treaba? Merge, bossule, dar e vremea asta urâtă, dar merge. Mă bucur. Hai că... Cu Cosmin Chioașa, șeful nostru de echipă, Da. omul cu 4 rânduri de creier, uitați-l acolo. Și Da. domnul Stroie, care face TikTok-uri frumoase. Asta e echipa lui Cosmin Chioașa. Da, de acord. Este, și noi suntem muncitorii lui. Și ieri ne-a dat salariul. Da, frate, da, toate sunt în regulă, plătește omul, șeful Da. de echipă, uitați-l, Cosmin Chioașa. Da. Foarte cu minte, băieți. Da. N-are noroc de o fată cu minte, poate pe TikTok găsim. Da, care este liberă. Cosmin Chioașa, el e liber, băietul ăla. Da. Filmează-l și pe el să-l vadă. Da. Are mușchi. Da. La lumea, băietul, Da. format bine, trage Da. la sală. Merge treaba, domnul Cosmin. Merge. Merge foarte bine, mă bucur, domnul Cosmin. Cătălin, hai să nu-și fac și mie. Da. Domnul Cosmin, uitați-vă un pic la cameră, vă rog, să vorbiți. Salut. Da, că ia spuneți, câte zile stați aici cu noi? Definitiv, cred. Da, vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Da, poftim, vă rog. Da, domnul Cătălin, poftim, vă rog. Vreau să vorbesc și eu un pic. Da? Ieri am început un pic fațada asta, azi a venit Cosmin Chioașa. Da? Ne ajută ca să dăm mai repede, poate o terminăm până sâmbătă. Da? De acord cu dumneavoastră? Patronul e patron ca lumea cu rovelii. Da? Și Cosmin Chioașa e șeful nostru de echipă. Da? Și trebuie să dăm bătăi, să luăm loveli, frate. Dacă nu-i dăm bătăi, nu luăm loveli. De acord cu dumneavoastră. Am pornit la treabă, nu mai am timp de vorbă. Multă Da. sănătate la toți prietenii tăi. Da, vă mulțumesc și eu la fel. Să trăiți, domnul. Ciprian, Domnul Ciprian, cum se mai la șantierul nostru aici? Foarte bine. Sunteți mulțumit de condiții tot? Auzi, e cald. E cald, e un pic cald, da. Da, așa, colegi de muncă vă place? Auzi, Îți place cum comunici cu ei, cum ne înțelegem la muncă? normal. Ok, de acord cu dumneavoastră? Mai departe, la domnul Ion, Da. domnul Adrian. Să trăiți, domnul Adrian, cu respect. Să trăiți, domnul Ion. Domnul Ion, vă rog frumos, un moment. Mergeți la... Ia zi, vă place condiția aici la șantier? Vă place? Da, și cu oamenii vă împăcați bine? Mă bucur, bravo, bravo, uitați prietenii pe TikTok. Asta e toată echipa noastră, este și aduce pe neagoane. Cum îți place aici la muncă? Să zicem că da, să zicem că nu. Pe între ele, nu? Ca condiții, vă place, colegi de muncă, comunicați ca lumea? E bine, dacă... Domnul, comunicați foarte bine dumneavoastră cu colegii de serviciu? Comunic. Da, și sunteți foarte mulțumiți, nu? Normal. Da, de acord cu dumneavoastră. Domnul Cătălin,